Doamnelor, domnilor, bine v-am găsit la programul informativ actual. Peste 16 milioane de euro, la atât a fost obligată Republica Moldova ca plată în baza tuturor hotărârilor și deciziilor pronunțate de Curtea Europeană a Drepturilor Omului până pe 31 decembrie 2016. Suma reprezintă mai mult decât un întreg buget al instanțelor judecătorești pentru anul 2015. Nu e problema în achitarea sumelor. Nu trebuie de încălcat drepturile omului, fiindcă sumele nu se acordă ca o sancțiune împotriva statului. Nu. Curtea Europeană compensează persoane care au suferit din urma statului ceea ce l-a suferit. Eu cred că cel mai bine este ca să nu se încalce. Iar în cazul în care, în mod excepțional, se încalcă, dar se încalcă în aproape toate țările, judecătorii să-și facă treaba. Să remedieze situațiile și să dea compensații victimelor. Am observat o tendință, mai ales în ultima perioadă de timp, că judecătorii mai degrabă se gândesc la stat decât la omul care a suferit din cauza statului. Pe parcursul anului trecut, la CEDO au fost înregistrate peste 800 de cereri împotriva Moldovei, ceea ce reprezintă o scădere cu 17% în comparație cu anul 2015. În pofida acestei reduceri, numărul cererilor depuse la CEDO împotriva Moldovei, raportat la populația țării, este foarte mare. În 2016, moldovenii s-au adresat la instanța internațională de 4 ori mai des decât media europeană. Analiza a fost efectuată de Centrul de Resurse Juridice din Moldova, în baza raportului de activitate al Curții pentru anul 2016. Și a studierii jurisprudenței CEDO în cauzele moldovenești. Aș vrea să subliniez aici importanța analizii acelor violări care au fost constatate în anul 2016. Evident, în topul problemelor se regăsesc problemele cu privire la aplicarea unui tratament inuman și degradant, precum și justificarea arestului. Deci aceasta se vede că este o problemă la moment și din numărul total al cazurilor în care s-a constatat violarea articolul 5, eu cred că autoritățile ar trebui să întreprindă mai multe acțiuni. Deci inclusiv în ceea ce privește responsabilizarea acelor procurori care vin cu propunere de arestare. Potrivit lui Postică, 25% din toate cauzele comunicate curții anul trecut se referă la dubla jurisdicție înaintată de către victimele abuzurilor comise în stânga Nistrului. Acestea sunt îndreptate atât împotriva Republicii Moldova, cât și împotriva Federației Ruse. Numărul respectiv mi se pare unul destul de mare, deci o pătrime din cazurile comunicate se referă, deci dacă ne referim la anul 2016, se referă cu privire la violarea în drepturilor omului în regiunea transnistreană. Al doilea aspect, aș vrea să subliniez importanța unor hotărâri, deci care au fost pronunțate în anul 2016. În primul rând este vorba despre cauza Mozer împotriva Federației Ruse și Republicii Moldova. Din anul 1997 și până în decembrie 2016, CEDO a pronunțat peste 300 de hotărâri în cauzele moldovenești, dintre care 23 în anul 2016, cu 4 mai mult decât în 2015. La acest capitol, Moldova devansează cu mult Germania, Spania sau Olanda, țări care au aderat la Convenția Europeană pentru Drepturile Omului cu mult timp înaintea Moldovei și au o populație cu mult mai mare. Doar în 1,9% din hotărâri, Curtea a constatat că Republica Moldova nu a violat Convenția Europeană pentru Drepturile Omului. Cererile la instanța internațională se depun după consumarea tuturor căilor de atac în cele naționale, în cazul în care semnatarul dosarului nu este de acord cu decizia emisă în justiția din țara sa, acesta este în drept să-și apere drepturile la CEDO. Am decis să devenim și mai apropiați de Republica Moldova. Declarația aparține președintelui României, Klaus Iohannis, și a fost făcută în fața plenului adunării parlamentare a Consiliului Europei. Aflat într-o vizită de două zile la Consiliul Europei, președintele României, Klaus Iohannis, a făcut o serie de referiri la relația cu Republica Moldova. Oficialul a declarat că Republica Moldova este extrem de importantă pentru România, întrucât ne leagă o moștenire istorică de necontestat. Republica Moldova este extrem de importantă pentru România, iar asta nu doar pentru că suntem vecini. Ne leagă moștenirea istorică, culturală și de limbă și dorința comună de a construi sisteme democratice și corecte pentru cetățenii noștri. România a dovedit în ultimii ani că
este un partener de încredere pentru Republica Moldova, a declarat Iohannis. Mai mult, Klaus Iohannis a spus că România este hotărâtă să continue să fie un partener puternic și de încredere. Președintele României a discutat despre Republica Moldova și cu secretarul general al Consiliului Europei, reiterând că susținerea forului continental în pregătirea alegerilor din 2018 este esențială. În ultima lună am analizat relația cu Republica Moldova în lumina ultimelor alegeri prezidențiale și am decis să devenim și mai apropiați de Republica Moldova, să ne întărim relația de alianță și să extindem cele 8 programe de colaborare. Am decis să continuăm ajutorul financiar pe care îl acordăm Republicii Moldova, să ajutăm comunitățile locale, să ajutăm la construirea de școli, la modernizarea transportului local, să ne implicăm constructiv în toate reformele atât de necesare în Republica Moldova. Indiferent pe cine vor alege cetățenii, noi vom rămâne parteneri ai Republicii Moldova, a conchis Klaus Iohannis. Reamintim că în cadrul aceleiași reuniuni, din cadrul Consiliului Europei, deputatul liberal Alina Zotea i-a dăruit lui Klaus Iohannis harta României Mari. Consider că unica soluție pentru a aduce Republica Moldova mai rapid în spațiul euroatlantic este unirea cu România după modelul german, a declarat Alina Zotea. Sunteți un președinte al vorbelor goale, un președinte laș, trompeta și preșului Putin. Asta e transmis de pe pagina sa de socializare Valeriu Munteanu, președintelui Republicii Moldova Igor Dodon. Replica a venit după ce șeful statului a declarat că va sfida decizia Curții Constituționale și nu-l va accepta pe liberal în funcția de ministru al apărării. Ministrul Mediului Valeriu Munteanu, care este propus de Partidul Liberal la funcția de ministru al apărării, i-a adresat o scrisoare deschisă președintelui Republicii Moldova, Igor Dodon, care a declarat în mai multe rânduri că nu va semna niciodată decretul de numire a liberalului în fruntea Ministerului Apărării. Motivul pentru care scriu aceste rânduri este să răspund unor acuzații pe care mi le-ați adresat mie și Partidului Liberal. Prin acțiunile dumneavoastră recente ați dovedit odată în plus că nu sunteți decât un trădător, un fanfaron și un sperjur. Sunteți un președinte al vorbelor goale, un președinte laș, trompeta și preșul lui Putin, unul care se umilește oricând în fața Rusiei și care, fără să înțeleagă că e doar o unealtă de 2 lei, se mai și umflă în pene ca un cocoș. Nu veți fi niciodată nimic și nu veți conta. Nu veți fi nici măcar un Vladimir Voronin, părintele dumneavoastră spiritual și politic, pe care l-ați trădat, imediat cum ați auzit sunetul arginților, a scris Valeriu Munteanu pe blogul său, adresându-se lui Dodon. În aceeași scrisoare deschisă, Valeriu Munteanu explică de ce Igor Dodon ar fi trădător. Liberalul declară că președintele Dodon încalcă legea supremă a Republicii Moldova, potrivit ministrului mediului, prin refuzul numirii în funcția de ministru al apărării a candidatului desemnat, Igor Dodon va declanșa o criză politică și constituțională cu scopul destabilizării Republicii Moldova. Domnule Dodon, poate că pe termen scurt veți reuși să blocați desemnarea făcută de Partidul Liberal în funcția de ministru al apărării, dar pe termen lung, lașii, fanfaronii și trădătorii nu câștigă niciodată. Cetățenii încep să înțeleagă că fiecare zi petrecută de aventurierul politic și trădătorul Igor Dodon în funcția de președinte al Republicii Moldova aduce grave prejudicii și prezintă un pericol mortal. De aceea, demersul Partidului Liberal către toate forțele politice democratice, către toți cetățenii de bună credință de a se asocia la demersul de demitere din funcția de președinte al Republicii Moldova este mai mult decât vital. Nu uitați că răul se întâmplă atunci când oamenii buni stau deoparte, se adresează Valeriu Munteanu lui Igor Dodon. Amintim că la întrevederea deschisă cu mass media, Igor Dodon, pe lângă adresări licențioase, a declarat că nu va respecta decizia Curții Constituționale și în niciun caz nu-l va numi pe liberal la șefia Ministerului Apărării. La mulți ani, Procuraturii Republicii Moldova, de 25 de ani, instituția apără interesele generale ale societății și ordinea de drept, precum și drepturile și libertățile cetățenilor. Sfertul de secol de existență a Procuraturii a fost marcat astăzi printr-un eveniment inedit. Lăudată de unii, contestată de alții, Procuratura Republicii Moldova a ajuns la 25 de ani de existență. De la începuturile existenței sale, la conducerea acestei instituții s-au perindat 9 procurori generali, fiecare dintre ei având menirea să reformeze statul de drept. Chiar dacă mulți critică eficiența Procuraturii, această instituție rămâne a fi garantul legalității și ordinii de drept în Republica Moldova.
Cu ocazia împlinirii a 25 de ani de la crearea Procuraturii Republicii Moldova, astăzi a avut loc conferința internațională Perspectivele dezvoltării Procuraturii Moderne, asigurarea independenței și specializarea procurorilor. Evenimentul a avut scopul de a fi discutat progresul reformei instituției, realizările obținute, precum și provocările înfruntate. Au participat peste 200 de persoane, printre care invitați din România, Germania, Belgia sau Ucraina. Lungile perioade de instabilitate au afectat funcționarea și credibilitatea multor instituții importante ale statului, inclusiv a procuraturii. Abia anul trecut am reușit să avem un cadru nou legislativ în care să funcționăm, unul modern, adaptat la nevoile reale ale instituției, pentru a combate corupția și infracționalitatea tot mai diversificată și tot mai complexă. Așadar, această aniversare a 25 de ani de activitate vine într-un moment foarte important pentru noi. Ne găsește la începutul unui drum nou pe calea implementării unor reforme profunde. Cu un mesaj de felicitare a venit și președintele Parlamentului, Adrian Candu, care și-a manifestat convingerea că instituția procuraturii va deveni din ce în ce mai eficientă și mai credibilă în ochii cetățenilor. Vă mulțumesc pentru curaj, insistență și încredere că puteți schimba și mișca lucrurile înainte. Preluarea bunelor practici din alte state europene, ce privește, de exemplu, investigarea crimelor de corupție, cum e exemplu foarte bun al DNA-ului în România, este un factor de interes major, ținând cont de eforturile anticorupție pe care le promovăm. Ministrul Justiției Vladimir Cebotar a declarat că reforma în justiție reprezintă o premisă importantă pentru dezvoltarea statului de drept, iar autoritățile trebuie să continue să demonstreze voință politică și măsuri concrete pentru implementarea obiectivelor propuse. Acești 25 de ani au fost de construcție a statului de drept, cu multe lecții sper învățate de către noi, multe provocări, cu dificultăți, dar și cu multe realizări. La eveniment a fost prezent și ambasadorul delegației Uniunii Europene în Republica Moldova, Pirca Tapiola, care a încurajat continuarea reformei în procuratură, spunând că doar astfel vor putea fi eliminate cazurile de corupție și fără de legi. După ani de amânări, în data de 25 februarie 2016, a fost adoptată lege cu privire la procuratură. Aceasta a reprezentat un pas important. Acum urmează un alt pas deosebit de important, implementarea. Evenimentul a continuat cu premierea celor mai buni procurori pentru realizări remarcabile în activitate. Șeful de stat al Republicii Moldova a respins 10 din cele 22 de candidaturi pentru funcțiile de președinte și vicepreședinte de instanțe judecătorești înaintate de Consiliul Superior al Magistraturii. Este vorba de judecătorii propuși pentru instanțele nou formate. Șeful statului a îndemnat CSM să examineze suplimentar aceste candidaturi prin prisma integrității și compatibilității cu interesele funcției publice. Din lista celor respinși de președintele Republicii Moldova, XX fac parte, XY din cadrul judecătoria Drochia, SO judecătoria Strășeni, YX judecătoria Criuleni, YY judecătoria Hâncești, de asemenea au fost respinși candidații XY judecătoria Chișinău, YX judecătoria Drochia, YY judecătoria Soroca, XY judecătoria Ungheni, YX judecătoria Căușeni și YY judecătoria Anenii Noi. În cadrul ședinței cu șeful CSM, președintele XX a atenționat viitorii conducători despre responsabilitatea directă pe care o au la implementarea reformei judecătorești. O reformă profundă a sistemului judecătoresc nu trebuie să vizeze doar schimbări structural-organizatorice, ci o abordare mult mai complexă, viziuni noi, conducători noi, a spus XX. Depersonalizarea articolelor face parte din campania împotriva interpretării abuzive și eronate a legii privind protecția datelor care au caracter personal. Un locuitor al capitalei este bănuit că ar fi pretins 10.000 de dolari de la un cetățean. În schimbul banilor, bărbatul urma să-l ajute să scape de un dosar penal. Pentru documentare a fost organizat un flagrant.
Potrivit denunțătorului, individul susținea că ar avea influența asupra unor magistrați din cadrul judecătoriei Râșcani și ai curții de apel, pe care îi poate determina să ia o decizie favorabilă. În după amiază zile de ieri, un bărbat a fost reținut în timpul transmiterii unei tranșe de $2,000, din suma pretinsă de $10,000. Suma a fost cerută pentru a intermedia o decizie judecătorească. Operațiunea a avut loc sub controlul CNA, în urma unui denunț a unui bărbat, de la care s-a pretins banii. Actualmente, bărbatul se află în izolatorul de detenție al Centrului Național Anticorupție pentru 72 de ore și riscă până la 6 ani de închisoare. O fetiță de numai 6 ani se zbate între viață și moarte după ce a fost lovită de o mașină. Accidentul s-a produs ieri seara în raionul Hâncești. Tragedia a avut loc în satul Mingir în timp ce fetița se afla la Săniuș. Potrivit medicilor, copila a fost spitalizată cu hemoragie la cap și multiple traumatisme. Medicii spun că este imposibil să transporte micuța la Chișinău pentru că este în stare foarte gravă. Are copilului este foarte gravă, depunem toate eforturile, e tratamentul efectiv și tot. Potrivit poliției, șoferul automobilului este în vârstă de 18 ani și nu avea permis de conducere. Doi minori din raionul Fălești au fost internați de urgență la spital după ce s-au intoxicat cu monoxid de carbon. Potrivit medicilor, cei doi se află acum în afara oricărui pericol. Incidentul a avut loc în seara zilei de ieri, în localitatea Navârneț, raionul Fălești. Tinerii cu vârsta cuprinsă între 14 și 16 ani s-ar fi intoxicat cu monoxid de carbon emanat de o sobă defectă din casă în care locuiau. Cei doi au fost transportați de urgență la spital. Cazul este cercetat de specialiștii serviciului situații excepționale pentru elucidarea tuturor circumstanțelor. În acest context, pompierii recomandă oamenilor să respecte regulile de exploatare a sobilor și să nu le supraîncălzească, să aerisească încăperele. Mai mult, salvatorii îndeamnă gospodarii să verifice minuțios sursele de încălzire înainte de utilizarea acestora pentru a evita tragediile. De la începutul anului curent, 9 persoane au decedat în urma intoxicațiilor cu monoxid de carbon emanat de la sobe defecte. Peste 60 de femei și-au unit forțele și-au creat mișcarea femeilor migrante. Scopul a fost unul singur, implicarea mai activă în colaborarea cu autoritățile în Republica Moldova și militarea pentru respectarea drepturilor lor. După 2 ani de la punerea în practică a acestui proiect a fost trasă linia. A fost creată mișcarea femeilor migrante, dar și adusă legislația națională în conformitate cu prevederile internaționale în domeniul migrației și al muncii. Alte priorități identificate sunt transferarea pensiilor, recunoașterea diplomelor de studii și integrarea mai ușoară a copiilor reveniți de peste cotare în școlile din Republica Moldova. S-au făcut cercetări și studii, s-a consolidat capacitatea, și aici vorbim și de femeile migrante nemijlocit și de instituțiile și autoritățile care vin să susțină femeile migrante și de advocacy, aici fiind incluse tot ceea ce ține de campanii de informare. În timp ce unele femei consideră fenomenul migrației o problemă majoră pentru societatea noastră, altele sunt de părere că migrația contribuie la dobândirea experiențelor și a cunoștințelor din alte țări. Migrația femei, la moment, este una din problemele esențiale societății moldovenești. Atât cât migrația femeii aduce după sine extraordinare probleme sociale și aceste probleme sociale vizează nu doar prezentul, chiar vizează viitorul țării noastre. E o problemă foarte sensibilă și foarte dureroasă pentru Republica Moldova în special, întrucât emigrarea femeilor, sau mai bine zis, feminizarea migrației, are un impact negativ atât social, cât și psihologic, emoțional și economic. Femeile decide să migreze, trebuie să-i respectăm decizia și să fim atenți la motivul pentru care a luat această decizie, să fim conștienți că nu este o decizie ușoară și de multe ori este o puternică constrângere. Valentina Geamănă este una dintre cele care au muncit ani buni în Italia. Femeia susține că este dificil să lucrezi peste hotare atunci când familia se află acasă. Nu suntem acasă. Și cel mai greu îmi vine pentru copii, pentru că nu sunt nici cetățeni italieni și nici cetățeni Republicii Moldova. Le vine foarte greu să... Este o realitate în care ne regăsim, dar o realitate care
este foarte grea pentru ei. Potrivit statisticilor, femeile migrante contribuie anual cu peste 700.000 de euro, ceea ce reprezintă 10% din produsul intern brut. Acestea susțin că și în Republica Moldova trebuie implementate reforme rigide care să le creeze condiții favorabile de muncă. Economia țării de implementarea unor reforme foarte rigide ar trebui introduse în Republica Moldova în ceea ce privește fiscalitatea, controlul fiscal, taxele, plata taxelor, să scăpăm de toate muncile astea la negru. Proiectul s-a desfășurat în trei țări, Mexic, Filipine și Republica Moldova. Cetățenii Republicii Moldova își vor putea schimba medicul de familie și instituția medico-sanitară primară pe tot parcursul anului. Prevederea a intrat în vigoare astăzi. Conform regulamentului, persoanele care vor dori să-și schimbe medicul de familie în cadrul aceleiași instituții de sănătate vor depune cerere la medicul ales. Totodată, cetățenii care vor opta pentru serviciile unui medic de familie dintr-o altă instituție medico-sanitară vor beneficia de serviciile doctorului ales din momentul efectuării modificărilor în sistemul informațional al Companiei Naționale de Asigurări în Medicină. Cererea se depune personal la serviciile de relații cu beneficiarii ale Centrului Național de Asigurări Medicale. Astfel vor fi excluse cazurile de înregistrare a persoanelor pe listele medicilor de familie în lipsa vreunei cereri depuse în acest scop. De asemenea, a fost modificată și tipul de solicitare pe care persoana urmează să o depună pentru înregistrare. Pe parcursul următorilor 5 ani, toți cetățenii își vor reconfirma voința de a fi înregistrați pe lista medicului de familie prin completarea cererii de model nou. Ucraina intenționează să construiască noi hidrocentrale pe Nistru pe parcursul următorilor ani. Influența asupra nivelului râului va fi negativă, iar alimentarea cu apă potabilă a municipiului Chișinău va fi pusă în pericol. Intenția țării vecine de a construi până în 2026 noi hidrocentrale pe fluviul Nistru va reduce substanțial nivelul apei, ceea ce va influența negativ nivelul și calitatea apei potabile pentru municipiul Chișinău. În prezent, 97% din consum este asigurat din râul Nistru. Hidrocentralele existente de la Dubăsar și Novodnestrovsk au un impact negativ major asupra ecosistemului fluviului. Fiecare au câte un lac de acumulare. Și preconizează, cred, și acolo, la hidrocentralele cele, să construiască câte un lac de acumulare, fiindcă care e procedura lor de a lucra? Înseamnă că se fac lacurile astea, se fac niște cascade și așa mai departe. Înseamnă că ele șase vor să fie hidrocentrale de astea, vor să fie șase lacuri mari, care ele, cu timpul, ele trebuie să permanent, adică treptat, ei trebuie să acumuleze apa asta, să o aibă. Înainte, când erau anii ăștia, cu 6-7 ani urmă, erau câte două viituri. Vreo 4 ani de zile nu le mai avem de acum. Nu se ajunge apă. Vezi că nu se ajunge apă și nivelul abia noi îl menținem, care el ne poate să Un alt pericol îl constituie faptul că la aceste centrale apa va fi tratată termic, respectiv temperatura în aval ar putea fi tehnică și nu potabilă. Noi nu știm după hidrocentralele cele ce apă noi îți primim de acolo, dar în afară de ce că ei or să acumuleze apa asta, o parte din apa aceea ei o să fie folosită pentru răcirea procesului lor tehnologic. Se distruge și componența chimică a apei. Noi nu putem să zicem apa aceea să fie bună, potabilă. E prea de vreme să ne spunem tema asta. Sau poate fi folosit numai ca apă tehnică. Mai mult de atât, o cantitate mare de apă va fi consumată pentru îmbibarea pământului de la lacurile de acumulare a hidrocentralelor, iar o altă masă enormă de apă se va evapora. Pentru a evita situațiile critice, specialiștii Apă Canal Chișinău au propuneri concrete. Și ea noștri trebuie să lucreze și în două direcții. În direcția asta, ca să totuși să mențină stația de captare cu orice preț, adică ori prin diferite metode, ori cu nivelul să mențină, ori poate să facă reconstrucții la stații, fi restabilit. Fântânile artizienii care au fost cândva în Chișinău, în Ialoveni, în Ghidighici, sunt în satul Ghidighici, sunt la Petricani. Ucraina gestionează bazinul hidrografic al fluviului Nistru fără să-și coordoneze acțiunile cu Republica Moldova, lucru ce în anii precedenți a cauzat inundații și secete. Noile construcții din țara vecină pun în pericol alimentarea cu apă a peste 24 de localități din Republica Moldova. Guvernul Republicii Moldova a adoptat un proiect de lege care vizează ratificarea acordului de la Paris în vederea luptei împotriva încălzirii globale. Documentul a fost semnat în 2016.
Republica Moldova a semnat în 2016 acordul de la Paris, confirmând astfel aderarea țării noastre la aspirațiile globale de reducere a emisiilor de gaze cu efect de seră. Actul a fost avizat de peste 190 de țări ale lumii și este cel mai important document în domeniu. În acest sens, Republica Moldova își pregătește instrumentele pentru a putea să acceadă la fonduri importante care au fost acreditate în acest scop, precum ar fi Fondul Verde pentru Climă. Republica Moldova are mare nevoie de aceste fonduri, în primul rând pentru creșterea suprafețelor împădurite, dar și pentru multe alte acțiuni, cum ar fi termoizolarea clădirilor, schimbarea parcului de automobile, acțiuni în domeniul agricol și în orice domeniu au fost elaborate sau sunt în elaborare și aprobare strategii care în final vor duce la scăderea gazelor cu efect de seră pe care le produce Republica Moldova. Acordul de la Paris este primul acord universal constrângător în lupta împotriva încălzirii globale. Înțelegerea va coordona și va ghida acțiunile de limitare a creșterii temperaturii medii. Totodată, acordul constituie primul instrument multilateral obligatoriu din punct de vedere juridic cu participare universală în domeniul schimbării climatice, începând din 2020. Să consumăm mai puțină energie la încălzirea clădirilor. Mm-hmm. Pentru schimbarea sistemelor de iluminat în clădiri și sisteme de iluminat public. Pentru păduri. Pentru construcție de pușii forestiere pentru protecția drumurilor, apelor și a terenurilor. În domeniul agricol, schimbarea tehnologiilor vechi și tehnologii noi, care nu sunt consumatoare atât de mari de energie. Pentru ratificarea acordului de la Paris este necesar ca proiectul de lege să fie aprobat de Parlamentul Republicii Moldova. Președintele Kazahstanului renunță benevol la unele împuterniciri. Acestea țin de politica internă și nu afectează atribuțiile sale strategice. Nursultan Nazarbayev, președintele Kazahstanului, va ceda unele dintre atribuțiile sale Parlamentului și Guvernului. Aceasta prevede proiectul de reformă constituțională care urmează a fi supus unui referendum. Într-un discurs televizat către națiune, Nazarbayev a declarat că va rămâne arbitrul suprem între ramurile puterii și va supraveghea politica externă, de securitate națională și apărare a Kazahstanului. Toate celelalte, inclusiv aspectele socioeconomice, vor fi cedate Parlamentului. Amendamentele urmează a fi votate în regim de urgență de către legislativ. Nursultan Nazarbayev conduce autoritar Kazahstanul de la proclamarea independenței statului în 1991. Noua rundă de negocieri între rebelii sirieni și regimul prezidențial a fost amânată. Aceasta urma să aibă loc la Geneva. Negocierile de pace de la Geneva cu privire la războiul din Siria au fost amânate de pe 8 februarie pentru sfârșitul lunii viitoare. Anunțul a fost făcut de ministrul afacerilor externe al Rusiei, Sergei Lavrov, fără a specifica motivele. Acesta a avut o întrevedere cu reprezentanții ai opoziției siriene la Moscova. Totuși, Rusia este convinsă că la negocierile de pace, părțile trebuie să se concentreze pe probleme concrete, inclusiv pe textul unei constituții pentru Siria. Rusia a propus rebelilor sirieni, după încheierea negocierilor de la Astana, un proiect de Constituție elaborat la Moscova. Opoziția din Siria a respins documentul, afirmând că nu acceptă o constituție impusă din afară. Doamnelor și domnilor, urmează știrile din sport prezentate de colegul meu Mihai Burciu. Bună seara, Mihai! Bună seara, Lucia! O importantă competiție de tenis feminin va fi găzduită la Chișinău. Ne spui și nouă despre ce este vorba? Este vorba despre cea mai importantă competiție dedicată echipelor feminine de tenis la care va participa Moldova ca și gazdă și va și concura la această competiție. Este pentru a doua oară în istorie când Republica Moldova va găzdui o astfel de competiție. Vom mai vorbi în această seară și despre badminton, un alt turneu important pe care îl găzduiește Republica Moldova chiar în aceste zile. Naționala de futsal a început furtunos turneul de calificare la campionatul european din 2018.
În prima partidă a grupei preliminare, elevii lui Vladimir Vusat i-au zdrobit echipa gazdă, selecționată a Țării Galilor. Naționala de fotbal în sala Moldovei are un debut perfect la turneul preliminar de calificare la campionatul european din 2018. Pentru accederea la competiția de anul viitor din Slovenia, elevii lui Vladimir Vusatăi au jucat prima partidă cu gazdele grupei B, selecționata Țării Galilor. Aflată pe locul 58 în clasamentul mondial, echipa noastră a spulberat jucătorii britanici, care au rezistat doar 6 minute până la golul lui Lașcu. Chiar dacă galezii au egalat 5 minute mai târziu, reușitele lui Obadă au făcut diferența în prima repriză, încheiată cu scorul de 3-1 pentru jucătorii noștri. Golurile lui Burdujel, Tacot și Negara din partea secundă a stabilit rezultatul final, Moldova-Țara Galilor 6-1. Din grupa B preliminară mai fac parte naționalele din Grecia și San Marino. În partida dintre cele două formații, fotbaliștii eleni au învins greu cu scorul de 3-2. După ce a găzduit în 2013 meciurile din grupa a treia euroafricană Fed Cup, Moldova va organiza un alt turneu al întrecerii feminine de tenis. În urma înțelegerii avute cu Federația Internațională de Profil, la Chișinău vor putea fi urmărite 21 de echipe naționale. Sărbătoarea sportului alb revine la Chișinău. La 4 ani de la găzduirea întrecerilor grupei a treia euroafricane a Fed Cup, Republica Moldova va fi din nou organizatoare a competiției. Posibilitatea ca iubitorii sportului alb din capitală să poată urmări pe viu partidele de tenis feminin se datorează acordului încheiat între Forul Moldovenesc de Profil și Federația Internațională de Tenis. Pentru calificarea în play-off-ul grupei a treia a Fed Cup vor lupta 21 de echipe naționale, dintre care 11 din Europa și 10 din Africa. La precedentul turneu găzduit de Chișinău, Naționala feminină a Moldovei a fost la un pas de accedere în grupa a doua mondială, cedând în play-off în fața echipei Egiptului. Meciurile grupei a treia zonei euroafricane a campionatului mondial feminin la tenis Fed Cup se vor juca în perioada 12-18 iunie. Complexul sportiv al Universității de Medicină și Farmacie este gazda turneului internațional la badminton iarna 2017. Participanți din 10 țări vor concura timp de 3 zile. Fiecare jucător a putut să se înscrie acolo unde își dorește, ținând cont de performanță, respectul față de începători și etica sportivă. 10 țări și 175 de concurenți care vor concura pentru cel mai bun jucător în domeniul badmintonului. Astăzi s-a dat startul campionatului internațional de badminton din Republica Moldova, iarna 2017. La competiție participă 10 țări, între care se află România, Ucraina, Bulgaria, Grecia, Rusia, Turcia, Slovenia și Republica Moldova. Toate categoriile și probele de concurs se vor disputa în sistem open. Turneul este la cea de-a 6-a ediție. Organizatorii promit că nu va fi ultima, iar pe viitor se preconizează ca numărul participanților să crească. Tare se mărește geograficul tot mai tare și cel mai important că noi am început turneul ăsta iarna de la 60-70 de oameni. Așteptam anul acesta 90, nu maximum 110 și când am văzut cifra de participanți de 175-180, am rămas într-adevăr plăcut, uimit și de dovadă că totuși turneul ia amploare. Deci se mărește. Se mărește numărul, se mărește area geografică, se mărește interesul față de acest turneu și sperăm că acest turneu o să intre și în circuitul european. Scopul organizării acestui turneu este de a promova cultura fizică sportivă și un mod sănătos de viață. La finalul competiției, câștigătorii vor primi medalii, diplome și premii bănești. Păi e ceva foarte dinamic, e ceva foarte interesant și poți să te relaxezi destul de bine la antrenamente. Adică uitând rutina zilnică, poți să vii la antrenamente și să te relaxezi. Campionate am avut foarte multe internaționale, au fost chiar și foarte grele, același campionatul lumii. Am avut și niște câștiguri cu emoții foarte mari asupra turcilor sau anume oamenilor care sunt din alte țări, care badmintonul este mult mai dezvoltat. Emoțiile sunt foarte mari, am și frică, dar am și încredere acum mi-a apărut și tot așa o să continui. Eu particip deja a treia oară. Și tot mai chinui în Liga C, nici acum nu pot să câștig, sper odată să o câștig ca să pot trece în Liga B. Timp de 3 zile, concurenții vor lupta cu adversarii din alte țări. Turneul a fost organizat de Federația de Badminton și de Ministerul Tineretului și Sportului al Republicii Moldova. Naționala Franței este prima finalistă a campionatului mondial de handbal masculin. Având de partea lor al 8-lea jucător, publicul, Coco și Galici s-au calificat în ultimul act în stil de echipă mare.
Publicul prezent la semifinala campionatului mondial de handbal masculin dintre Franța și Slovenia a fost unul senzațional, care a împins jucătorii cocoșului galic spre ultimul act al competiției. Jucătorii din Hexagon au preluat avantajul pe tabelă încă din startul partidei, au fost egalați la 1, apoi nu au mai cedat inițiativa până la finalul partidei. În prima repriză, francezii au avut avantaj chiar și de 5 goluri, conducând cu 13-8, dar la pauză au intrat cu 3 lungimi în plus, scor 15-12. Handbaliștii sloveni nu au reușit să surmonteze handicapul de pe tabelă nici în repriza secundă. Atac cu atac, cocoșii galici s-au desprins pe tabelă pentru o victorie entuziasmantă cu 31-25. Rezultatul aduce Franța în situația de a-și apăra trofeul suprem cucerit la ediția din 2015, jucătorii din Hexagon fiind de altfel câștigătorii a 4 turnee mondiale din ultimele 5 disputate. Acestea au fost știrile din lumea sportului pentru această seară. Vă doresc un weekend liniștit. Lucia? Mulțumesc, Mihai. Doamnelor, domnilor, continuăm programul informativ actual cu noutățile despre starea vremii prezentate de colega noastră Constanța Filimon. Bună seara, Lucia! Bine v-am găsit, doamnelor și domnilor! Ne așteaptă încă o noapte cu ger, unde minima va coborî foarte mult în interiorul lanțului carpatic. Frigul va cuprinde și zonele de vest, minus 10 grade Celsius vor fi la Timișoara, minus 9 la Oradea. Temperaturi reci în nord-vest, minus 11 grade la Baia Mare. Condiții de ceață în sudul țării, unde nici temperaturile nu vor fi generoase, minus 11 grade la Craiova, minus 10 în Constanța, minus 13 în sud-vest, la Tulcea. Valori termice scăzute vom avea și în partea de nord-est a Moldovei, minus 15 grade la Suceava, minus 13 la Iași. Mult mai cald în partea de vest și sud a regiunii, minus 3 la Ocnița, minus 2 la Bălți, Chișinău și Galați, minus 4 la Ștefan Vodă. Mâine ne așteaptă temperaturi mult mai prietenoase. Cel mai cald va fi în Câmpia de Vest, unde termometrele vor indica maxim 4 grade Celsius. Ziua debutează cu ceață în zonele joase din Crișana, Banat, Oltenia și Muntenia. Frig în Transilvania, minus 2 grade Celsius la Mercurea Ciuc. Se anunță fulguieli slabe în nordul Moldovei, unde temperaturile vor fi de minus 1 grad Celsius la Ocnița, 1 grad cu plus la Suceava și la Iași. La Bălți, Galați și la Ștefan Vodă vom avea 0 grade Celsius. Cel mai cald va fi în Crișana și Banat, 2 grade la Oradea, 4 la Timișoara. Cald și în nord-vest, 3 grade la Baia Mare. Mâine la Chișinău vom avea un cer acoperit, dar valoarea termică din termometre va fi pozitivă, 2 grade cu plus. În capitală, mâine și poimâine se încălzește, vom avea temperaturi pozitive, 1 grad Celsius. Acestea au fost informațiile despre starea vremii. Sunt Constanța Filimon și vă mulțumesc pentru atenție. Ne găsiți și pe pagina de Facebook Meteo Actual. Un weekend reușit! Vă doresc! La revedere! Mulțumesc, Constanța! Doamnelor, domnilor, acesta a fost programul informativ actual. Eu sunt Lucia Roșca și în numele echipei vă mulțumesc pentru atenție. Ne găsiți și pe site-ul noroc.tv, dar și pe pagina de Facebook Programul Informativ Actual. Dacă aveți o informație care poate deveni o știre, apelați la numărul de telefon 022-804-388 sau la adresa de e-mail actualnorocmedia@gmail.com. Rămâneți alături de programele noastre și în continuare. Vă doresc să aveți o seară frumoasă în continuare și un weekend reușit. Mai bine!